Este dreptul constituțional a doamnei Sandu, care riesă din prevederile Constituției. Noi din start am vorbit că este cea mai scurtă cale spre alegerile anticipate, 45 de zile și două tentative. Iată, din 23 decembrie până la 27 ianuarie au trecut ceva timp, dar totuși este luată această decizie. Din câte eu am realizat, propunerea doamnei Sandu este mai mult formală, doar ca un mijloc pentru declanșarea alegerilor anticipate. Ținând cont de acest lucru, noi luni vom convoca biroul politic și vom lua decizia în privința candidaturii doamnei Gavriliță, chiar dacă eu am rămas un pic surprins de această candidatură, vă spun sincer. De ce ați rămas surprins? Din două motive. Cred că nu știu dacă e foarte etic să discut acest subiect, dar în primul rând nu știu dacă foarte bine se simt colegii mei de la fracțiunea PAS, că totuși nu trebuie să voteze pentru doamna Gavriliță. Pe de altă parte, mi se pare că este un argument mic suplimentar pentru socialiști. Acum, dacă caută justificarea de ce trebuie să fie votat guvernul, se spune, a, păi noi o cunoaștem, noi am lucrat 5 luni, da, noi o știm, da, i-au făcut nu știu ce, dar totuși noi o cunoaștem pe dânsă ca specialist și cumva asta... Este o mică salvare pentru socialiști în caz în care ei nu vor alegerile anticipate imediat. Pentru dânsi ar fi încă un argument suplimentar să vină să spună, ei, da, în principiu, iată, vedem echipa, vedem nu știu ce și poate o votăm, dar poate nu. Domnule Slusar, dar care ar fi fost? În ultima noapte și nu în Chișinău. Care ar fi fost varianta mai bună? Cum ar fi dorit? Nu, eu credeam sincer că o să fie un candidat apartinic, să nu fie puși în condițiile mai dificile deputații din partidele care sunt reprezentanți în Parlament. De atât, de exemplu, dacă ar fi fost un candidat de la platforma, da, era mai greu, pentru nu cum, tu a venit candidatul tău și tu nu ești prezent la ședință sau nu votezi. Cred că niște sentimente similare acum simt și colegii mei de la PAS. Dar mă rog, decizia este luată, este dreptul condițional doamnei Sandu, mergem mai departe.